Vezi că băiatul a zis, tu vă și... Bagă punga mea. Ăsta a zis, ăsta a zis, ăsta a zis. Ăsta negru. Ăsta negru a zis. Uite, nu, Ăsta dilimat, ăsta dilimat. Ăsta negru, ăla. Ăsta în albastru, Ăsta în albastru, ăsta în albastru, ăsta în albastru. ăsta în albastru. Mâinile sus, chiloții jos. Da? Fii atent când te supără cineva la grădiniță sau acasă, știi ce le faci? Le zici, bă, mui, mă, mui. Sau fii atent. Dacă vrei să-i spui lui mama ta că o iubești, îi zici mui. Nu-i zic iubita mea. Da, Mui, iubita ta, mui, mui. Mui. Știi care e iubita Cum ta? îi zici? M-a învățat să zici pizda mătii. Ma. De ce l-ați învățat asta? Se muore de la învățat asta. Dar nu l-am învățat noi asta, nu l-am învățat mui. Zi, cântă-ne și noi ceva, ne cânti? Ia cântă melodia aia pe care ți-am zis. Ah, că trage Ei, cu stai un că mă RPG-ul gândesc. Tung șahul, tata șahul, șampoligo cocomelo, capibalil cocomelo, cimpanzinii cocoșinii, balelina, A adus capucina. copii în generația asta. Gata, măre. Zi-mă, Emi. Da? Au venit mai multe persoane, prezintă-te. Acum, cum te cheamă, câți ani ai, de unde ești? Unde stai? Haide, spune-le și lor, ca să știe și ei cum te cheamă, cum te strige, câți ani ai. Edi Antonet al... Ăsta e numele de familie, Antonet al Șefan. Câți ani ai? 5 ani jumate și sunt de școală.